Bună seara, bun găsit, prieteni! Suntem la Sportul Special. Bogdan Cotruță vă reține atenția pentru încă 50 de minute. Avem la dispoziție pentru a face și desface analize, previziuni și prognoze despre fenomenul fotbalistic al județului. Dragi prieteni, după o pauză de câteva luni de zile, aflăm ce se mai întâmplă, ce mai face un binecunoscut om de fotbal din Telorman, antrenorul Alexandru Gheorghe, venit direct din antrenament de la Roșiori. Bine ați revenit, domn profesor. Bine v-am găsit și mulțumesc de invitație. Greu să vă aduc. E adevărat, îmi cer scuze, cred că e a treia sau a patra oră când te-am refuzat. Și a zis că e prea mult și de data asta m-ai prins și a trebuit să vin, ce să mai. Da, a fost, totdeauna au fost emisiuni interesante cele realizate cu dumneavoastră și ați avut lucruri interesante de povestit și lucruri de afirmat. În primul rând, hai să vedem ce mai faceți dumneavoastră, ținând cont de aspectul ăsta fotbalistic. Sunteți, mai faceți dumneavoastră multe alte lucruri în viața personală, dar lumea vă știe ca om de fotbal, apropiat de fenomen. Acum, în privința competiției seniorilor, din câte știu eu, nu sunteți angrenat în niciun proiect, nu mai girați banca tehnică a niciunei echipe. Continuați însă o activitate pe care ați început-o cu mulți ani în urmă, aceea de pregătire și creșterea copiilor în materie de fotbal. Într-adevăr, de când am reziliat contractul cu Sporting, m-am liniștit puțin. Mă ocup de clubul de fotbal Atletico Roșiori în continuare. Lucrurile merg bine, pe făgașul normal. Deja am terminat campionatul, s-a înființat un nou campionat organizat de Federație Elită Junior pentru grupa 2004, pe care am câștigat-o după un joc de baraj, o finală, cum ar veni, cu Videle. Au fost două grupe. Pe care una am câștigat-o noi, una Videle, am jucat pe un teren neutru, am câștigat cu 4-0, urmând ca acum, de pe data de 27, săptămâna asta cealaltă, să înceapă campionatul. Vom merge la federație săptămâna asta să trage la sort, să vedem cu ce județe vom cădea. Este o competiție interesantă, o competiție care este ca puțin costisitoare pentru mine și pentru noi. Asta însemnând o organizare mult mai bună a jocurilor. De aici va trebui să aducem două salvări, medic, arbitraj și observator din alte localități, urmând să plătim și transportul, plus baremul, care este mult mai mare decât ce se plătește la noi în județ. Dar este o competiție interesantă, o provocare pentru copiii mei, care de când au început fotbalul, au câștigat an de an competiția. Deci grupa de 2004 a mea a câștigat an de an, începând cu Memorialul Gheorghe Ora, Gheorghene, Junior C, Junior E, absolut tot au câștigat, culminând cu această victorie în fața echipei din Videle și încercăm să facem o figură frumoasă în această competiție. Domnule Alexandru Gheorghe, de câte ori deschideam subiectul ăsta cu legat de competițiile pe care le-au la dispoziție pentru a-și pune în practică ceea ce învață la antrenamente tinerii jucători de fotbal, mereu aveați cât un gust amar, că nu aveți competiții, că pentru cei de anumite vârste, că ei trebuie să crească, trebuie să evolueze, că undeva e o ruptură, da? Deci îi duceți până la un punct și apoi ei se descurcă fiecare cum poate, o ia pe cont propriu. Acum, competiția asta, sigur, spuneați dumneavoastră că necesită niște cheltuieli. Cum este formatul ei? Deci, campioanele județene se vor împărți în grupe de câte 6, deci 42 de județe, în grupe de câte 6, se va juca tur-retur, toamnă, primăvară. Campioana va merge mai departe, vor rămâne 16 echipe și tot așa. Deci, are finalitate în vară ca și campioana țării. Un întreg. Da. Este complex. Interesant că după această zonă, cum o numesc ei, costurile vor fi suportate de federație în totalitate. Tot ce înseamnă cazare, masă, transport, ce înseamnă peste 200 de kilometri ca și distanță. Deci e un lucru pozitiv. Adică da, e un efort pe care îl face și federația. Sigur da. Că acum
Ar fi fost bine să vă ajute Da. și la etapa Iar asta, această dar... competiție, pentru că grupa 2004, copiii născuți în 2004, știți foarte bine că anul trecut s-a format această selecționată județeană, Da. care a avut un parcurs nu chiar bun. Să le spune ce mai știți de ea, Iar, dacă... păi, nu, s-a terminat, s-a făcut o selecție din toată țara, au rămas în jur de 40 de copii, dar în urma discuțiilor care au avut loc după această competiție la federație, s-a ajuns la concluzia că selecția nu s-a făcut corect. Selecția Și la au nivel județean sau la nivel regional? județean, Așa. da? Și rămânând foarte mulți jucători valoroși pe din afara acestor Acestor loturi. selecționate. Și atunci acești copii nu au fost văzuți. Și în urma acestor discuții s-a ajuns la concluzia că trebuie să facă această competiție elită juniori, da? Și să mai găsească alți jucători de valoare care să Adică să-i vadă completeze, cineva, adică da. competiția să fie Să una fie foarte evaluați serioasă. acești copii, trebuie să. Da, pentru că nici dumneavoastră, spre exemplu, dumneavoastră faceți selecția la Rușu, la Atletico, da? Atunci, sigur, o faceți cum doriți, dar presupun că interesul dumneavoastră este să duceți cei mai buni, nu? Corect. Da? Corect, Și dar atunci cointeresezi pe cel care promovează, da? Să aleagă ce este mai bun. Da? Și se face o cernere a corect. talentelor. Așa e normal. Așa ar fi normal. Numai că anul trecut, deci la nivel național, nu vorbesc numai la Da, noi, la nu, județul am înțeles Teleorman, ideea. selecția s-a făcut nu chiar corect și Pe alte interese, pe prietenii, da. pe... Și atunci au ajuns la concluzia că trebuie să mai vadă și alții copii. Și ăștia 40 pe care i-au selectat, e vreunul din Telorman? Nu. Nu e. Au fost patru copii care au fost selecționați până în ultima fază și nu a rămas nimeni. Și cu ăștia 40 ce se întâmplă? Ei intră într-un program? Nu, nu. Au revenit la cluburi și își urmează parcursul normal. Deci nu intră într-un program, că nu Nu, se nu. creează vreun centru de A, elită, cei 40? ci A, 40. cei 40 rămân, s-au format aceste Centre centre de excelență. regionale de excelență, sau cum se numesc, De elită, da. da? Și vor avea un program, cazare, masă, terenuri, antrenament, absolut totul suportat de federație. E o discuție foarte lungă și trebuie și mare, mare documentare. Sunt multe... Multe exemple, domnule antrenor, de succes în creșterea tinerilor jucători, a copiilor și a tinerilor jucători. E clar că în România nu avem un astfel de... Sigur, avem Academia Hagi, dar nu avem un sistem pus la punct, da? Deci nu că avem un sistem deficitar, aproape că nu avem un sistem, da? Nu, sisteme sunt. Mai sunt și alte centre în afară de Hagi. Problema este că nu sunt bani care Sigur, nu să se nu poate. poți Adică pompa nimeni. nu se investește în copii și juniori. Și eu spun că e o mare greșeală. Deci Pentru că acești copii și juniori pot să producă bani inclusiv. Și este un caz real, Hagi, Academia Hagi. Într-adevăr, el a făcut o selecție la nivel de țară. Deci a luat tot ce a fost mai bun. Ce a Dar vrut el? iată că după o perioadă de timp, acum, la loturile naționale, Nu, trei deci... sferturi sunt de acolo. Da. Deci, Iată că mai scapă atunci un țanu, când un se man, mai scapă. lucrează, când se lucrează bine și Și după un cu... anumit sistem, e normal să vină și rezultatele. Numai că trebuie să avem răbdare și să investească în acești copii. Și în bazele sportive, Da, și bineînțeles. sistemul să fie bine gândit și să continue mai mulți ani la Da. rând. Pentru că Franța așa a renăscut, așa a dat campioane europene, campioane mondiale. Nu era o mare forță Franța așa zguduitoare. Da? Și a investit foarte mult statul. A fost o inițiativă a statului, da? Uitați-vă Un proiect Ungaria, care este național. mai aproape de noi și uitați-vă la sârbi. Sârbi care au Da. fost război acum Croați. câțiva ani, croați. Deci ei au centrele acestea foarte, foarte, foarte bune la Belgrad, unde La lucrează Split. la Split, da, și unde se lucrează foarte, foarte, foarte bine și atunci e normal să ușor, ușor să crească jucători și să-i vândă pe niște sume. Că noi ne gândim atunci când îi vindem. A luat pe nu știu ce jucător 100 de milioane de euro. Păi a Dar până luat atunci, până sau atunci. câți au fost pe lângă el, Da. 3-4 milioane, de care nu vorbește nimeni. Un Corect. sârb de 3 milioane nu atrage atenția cu nimic. Adică e Corect. un sârb banal, Da, da? Un corect. jucător de Corect. fotbal din Serbia. Și ați văzut meciul ieri. Da. Diferență ca de la cel la pământ. Enormă, da. Deci, Ei cu mingea, noi cu fizic. fuga. Deci nu se poate ce să ne parcă era șoarece și pisica. Da. Cu toate astea, fotbalul uneori e nedrept și acum e nedrept în contul Serbiei, că a avut ghinion.
Eu dureros ce spun, da? Am văzut doar a doua repriză și un pic din prima repriză, am prins faza penaltiului. Da, o echipă care arată Foarte bine. Și a avut trei jucători importanți care menajați. nu Menajați. Da, uite, accidentați, menajați. în România există speranța asta tineretului, Under 21, ați văzut ispravile lor, Și nu bărbați numai, și și Under bărbați. Și Under 19 19. sunt jucători interesanți. Parcă vin cu alt suflu, parcă se cunoaște Nu. acea pecete, acea pregătire serioasă, da? Personalizată, primită la un centru foarte serios. Da? Acum, ce trebuie să facă Federația? Cum trebuie să colaboreze ea cu organele statului? Ce fel de legi, ce fel de inițiative legislative care să sprijine, nu doar în fotbal, dar și în alte sporturi, Deci, această. din punctul meu de vedere, Federația a făcut un pas important, aducând în Federație antrenori cu cum este Stoichiță, Comisia tehnică. da, în Comisia Tehnică, și-au pus acești referenți zonali în fiecare județ, care urmăresc absolut totul. Deci, primii pași s-au făcut. Este adevărat că s-au băgat și bani din partea Federației, organizând aceste selecții, aceste competiții, dar nu este de ajuns. Dar cred că suntem pe drumul cel bun și prin aceste inițiative, cum a făcut divizia, în divizia să acești jucători tineri. Da, De divizia a la anul doua. va trebui doi jucători. Vor trebui doi. Deci este un pas înainte, nu avem decât de câștigat, dăm drumul la acești jucători. Ce e dureros pentru noi în Telorman aici, pentru că încă nu se înțelege la nivel înalt că trebuie să investim în acești copii și să le oferim aceste condiții minime. Spun eu că, deocamdată, noi, la nivel de județ, nu avem terenuri, nu avem baze foarte, foarte bune. Cantonamente Da. Eu vă strălucitoare. spun, cu bani foarte puțin se pot face lucruri importante și numai așa putem să avem echipe bune la nivel de județ. Păi uitați-vă la Roșiori de vedeți, sunt doi jucători din Roșiori, restul din afară. Jucători aduși fără să fie văzuți de nimeni, da? Jucători Aduci ca să completeze, să-mi veniți place care tricoul. vin, poate au oarecare valoare, poate nu au valoare. Vin, stau un an, pleacă în altă parte. Sau mai puțin de un an. Deci nu se poate, niciodată nu vei avea echipă. Deci chiar vorbeam cu cineva astăzi la stadion și spunea, nu ai cum să faci echipă dacă nu ai, să ai un nucleu de 7-8 Care să nu se schimbe 3-4 ani de zile. jucători localnici care ar fi și cheltuiala mai mică. Da, că nu cer bani de Pentru, da, cazare, de nu cer de transport. cazare, nu masă, nu mai implica alte cheltuieli. Dar Dar de acești, unde îi luăm? Că de acum, unde îi luăm? momentan, nu M-am spus, pe avem. timpul nostru erau 10-12 jucători localnici, nu neapărat din Roșior, de lângă De Roșior, lângă Roșu. da, și erau 4-5 bucureșteni sau de unde veneau, Care aduceau plus valoare. care bineînțeles, erau peste ceea ce, sau pe posturile deficitare pe care noi le aveam și făceau diferența. Deci avea echipă. Păi, era și Roșiorul, și Turnul. Mă refer în anii când eram puștan, 18-19 ani. Eram 3-4 echipe în divizia C, care ne băteam acolo la promovare. Au fost și în divizia a doua. Și Și în în divizia divizia a a doua, treia. dar vreau să spun, bine, am promovat în 86, ne-am bătut cu Alexandria la promovare, în 86 am promovat Roșiorul. Cu Alexandria până în ultima etapă s-a jucat. Era Turnul Măgurele care ce echipă aveau. Acum, nu vedeți, pentru Avem mine un echipe și semn, acum. pentru mine un semn, este de 2-3 ani. Dar un semn de întrebare pentru mine e Alexandria, care la câți bani se investește și nu înțeleg această schimbare de antrenori așa de, nici măcar nu-i dai șansa acelui antrenor să-ți demonstreze. Vă referiți la Botă, la cine vă referiți? Și la Botea și la orice cine. Am înțeles acum că deja să fac cărțile să vină altcineva. Deci, pe cuvânt, eu așa ceva, deci nu există. Eu vă spun, cine se ocupă de Rezultatele fotbal și slabe. schimbă antrenorii de pe o zi pe cealaltă, nu se pricepe, domnule, la fotbal. N-ai cum să formezi un grup Dar de... poate că au greșit antrenorul și au dat seama, domnule, omul e nepotrivit. Dar bine, tot ei au greșit, că Nu poți cineva să-ți l-a dai dus seama și... după 4 etape, 5 etape, nu știu câte s-au dus, 6 etape, 8 etape. 8 etape. Sunt. Deci sunt într-adevăr, deci au avut pregătire într-adevăr, pregătire de vară în care centralizat în cantoane, Selecție, dar a fost o schimbare selecție. de la FCM la CSM, plecarea lui Botea, venirea nu știu Nu cui, care știu, era eu n-am străin pe nimic cu aici. Botea, n-am nicio treabă, am lucrat cu el în Sunteți două, în relații bune. mi-a fost secund, dar după ce a plecat Stoica, a rămas și a câștigat. Am impresia că n-au pierdut niciun meci. Nici A merită. făcut un meci amical, un meci egal și restul au câștigat Restul tot. câștigat. Eu cred că n-a supărat pe nimeni omul ăsta în Alexandria și cred că merita să îi se dea șansă în continuare și să, cel puțin, începutul campionatului.
Putea să le evalueze în iarnă. Cu o echipă, am înțeles că l-a lăsat să facă pregătirea și a adus selecția, niște jucători, da. Selecția, după care îi spui că... E alta întrebare. Bine, alta acum conducerea este esențială pentru că ea dă impulsul echipei. Da, sigur, e foarte importantă, nu joacă conducerea, nu conducerea, nu știu, ratează penalturi sau așa mai departe. Dar conducerea alege banca tehnică și până la urmă, fără conducere, nu poți să transferi niciun jucător. Adică trebuie să-i explici acelui om de ce-l vrem pe X, da? Și nu mai vrem pe Y. Corect, dar vedeți că tot antrenorul tot se schimbă, dar conducătorul nu se schimbă niciodată. Conducătorul nu se schimbă. Păi sau poate s-au schimbat, că nu mai știm. Sau cel puțin, cum ai spus, spune în față, uite, l-am ales pe Gheorghe, pe criteriul ăsta, da? Când îl dai afară sau când pleacă el, sunt domnule, a plecat pentru asta sau asta. Și vrem altceva, nu neapărat, că nu e nimeni bătut în cuie. Așa e. Aveți multă experiență, ați antrenat și la Liga 3-a, ați avut și experiențe plăcute și neplăcute și cele neplăcute nu sunt foarte îndepărtate în timp. Vreau să vă întreb... Nu, neplăcute nu. De ce să fie neplăcute? Gustav Mar, păi nu cred că v-a venit ultima experiență la Sporting Roșiori. Am fost la Roșiori, am luat o echipă, 13-14 jucători în iarnă, n-am avut... Îmbrată? Da, fără să fac cantonament, fără să... Terenul ați văzut cum au fost. Înghețat, deci a trebuit să mergem, să făceam naveta la Scrioaștea, să facem antrenament. Nu asta mă interesează. Am plecat cu niște jucători anonimi, care debutanți în divizia ce nu jucaseră mai la juniori. Da? Doi jucători aduși după la Rapid, care nu jucase la Liga 4-a, jucători care n-au făcut pregătire, că erau accidentați. Și am cropit, da? Am jucat prima etapă la Petrol, unde eu zic că nu m-am făcut de râs. Nu ne-am făcut de râs 1-0, am pierdut 1-0, cu un gol care nu se știe nici acum dacă a fost sau nu a fost. Da? Apoi s-a amânat etapa a doua și am jucat cu Alexandria, unde am pierdut iarăși cu 1-0. La limită. Iar două echipe care până la ora aceea nu erau învinse, nu aveau nicio înfrângere. Petrolul Ploiești a avut două cantonamente, unul la Buftea de 10 zile și unul la... munte, nu, cheile Grădiștei, deci două cantonamente centralizate, Alexandria cantonament la Curtea de Argeș și eu spun că fizic n-am stat mai rău ca ei. Și chiar și ca organizarea jocului. Da? Am jucat cu Chiajna, am bătut Chiajna 2-0 acasă și a venit meciul cu Bradu, după care nu vreau să vorbesc despre el. La meciul cu Bradu n-am ce să vorbesc. Acolo s-a rupt firul. N-ai ce să vorbești în momentul când spui unui jucător la sfârșitul ședinței, termin cu asta, îi spui că ai 6 cartonașe și ești pasibil de suspendare, iar miercuri etapă jucam la Saele, la turnul cu Saele, și îi spui să nu cumva să ia cartonaș galben, iar el în secunda 30 se duce și înjură arbitru. Un jucător... Da? Un jucător tânăr, la 38 de ani. Un jucător cu experiență... Da, care îi se face toate plăcerile, toate mendrele. Stă la stadion, mănâncă, salariu, a plecat de două ori din cantonament, s-a întors. Așa e cu jucători importanți, doamna. Pentru mine, am fost la Divizia C, am fost la Roșiori în două rânduri, Alexandria, Turnul Măgurele, vorbesc de mai Divizia C. Așa ceva n-am întâlnit. Un grup... ca acesta de la Roșiori, cum am văzut acum, de jucători care n-a făcut pregătire, că el nu poate să facă decât în ritmul lui. Jucători care au plecat din cantonament, cazarea de la... A plecat de vreo două ori, a plecat, a venit. Nu dau nume, că nu e frumos să dai nume. Apoi, jucători care au luat bani astăzi, salariu, și a luat salariul și a plecat. Și a zis că el nu mai vine, că a pierdut banii și că trebuie să-i dăm alți bani. A pierdut banii la pariuri unde? Nu știu unde i-a pierdut. Deci așa ceva n-ai cum să lucrezi. Deci n-ai, pur și simplu. După 3 zile de pregătire de precompetițională, au spus că e foarte greu. Deci nici măcar n-am deci alergare de anduranță. Păi poate că ați folosit, domnul antrenor. Acum e o discuție aici, nu mă pricep. Probabil că dumneavoastră ați venit cu metodele clasice, acelea de încărcare foarte puternică din... Dar nu am ajunsesem la încărcare. Nici nu ajunsesem. Erau 3 zile, era perioada a treia zi de pregătire în care se făcea o alergare ușoară pentru readaptare corpului la efort. Da. Dar ăștia sunt jucătorii, ăștia sunt, cu ăștia mergem înainte.
Pentru mine... Da, bine că au fost voci, acum mine... trebuie să mă fac apărătorul lor, că au spus, domnule, a venit cu niște metode din astea absolut dictatoriale. Da? Da. Bun, am plecat eu și... Bine, din rău mai rău văd. Da, eu am plecat. Am plecat eu etapa a patra. Și până la sfârșitul campionatului, ce meciuri s-au câștigat? S-a câștigat... nici și-o avut noi antrenor? Da, nimeni. Nici ăsta nu e antrenor, nu? A câștigat un meci cu... domnești care n-au n-au câștigat niciun meci și au câștigat un meci cu din 9 etape au câștigat 2 cu Domnești care i-a bătut toți și cu Astra Ploiești 1-0. Da? Și ce rezultate? 6-0, 4-1. Dacă vrei, dar și cine a ajuns să conteste antrenori? Jucători de 19 ani. Jucător de 19 ani care trenează junioratul și el n-a avut antrenor decât un singur antrenor. L-a avut la juniori. Deci nu are ce comparație să facă? Noi, haideți să vorbim. Noi am fost și noi. Că tot ne dăm exemplu. Am fost și noi. Pe noi nu ridicam capul în fața antrenorului. Indiferent ce metode avea el. Iar ei mă contestă pe mine că ce? Că i-a spus alergic. Păi unde să... Păi ce să... Ce metode? Eu n-am TRX-uri. N-aveam, terenurile erau așa cum erau. Dar eu trebuia să pregătesc echipa să încarc în așa fel încât să pot, pentru că mă băteam cu Petrolul prima etapă, cu Alexandria. Cu... Era șoc. Ei au vreo problemă, știu așa ceva. Ei n-au nicio treabă. Ei acum, când mi-mi vine să și vorbesc, când mor. Liniștiți-vă. Ce? Nu se poate. A fost o experiență, nu mă așteptam să se termine. Mie mi-ar fi rușine să contest un om care a jucat 90 de meciuri jucate în divizia A. Da? 200 ceva de meciuri jucate în divizia B, am licența A făcută zi la zi, nu ca alții care au dat mielul și aia și au devenit antrenori. Și mă ocup din 2001, de când m-am apucat, am avut continuitate, un an sau doi n-am lucrat. Chiar dacă a fost Liga 4, Liga 4, da? Care-i problema? Am promovat Saele, am fost la Roșiori, am terminat pe locul 2 cu niște copii. La Plosca, tot cu niște copii, am fost acolo, care toată lumea nu zicea, ăștia ce dracu, să desfințească. Ăștia sunt oameni, n-au. Deci, dacă dumneavoastră considerați, și oricine, că jucătorii trebuie să dea antrenori afară, au ajuns jucătorii de 19 ani, 20 de ani, care n-au jucat 30 de meciuri adunate cap-coadă, în toată viața lor, să-și dea cu părerea despre metodele unui antrenor. Și am mai fost... Ați fost lucrat, da? De jucători? Sau? Nu e vorba de jucători. Eu am vrut să plec. Sau v-ați supărat, adică deci, v-ați săturat de atmosferă de... Deci eu am avut o discuție cu Marea, care pentru... Sincer spun, mie îmi pare... Paul Marea, mie îmi pare foarte rău de el. Deci este un martir. Un martir. Toată lumea trage de el, un băiat corect, un băiat care vrea liniștit. Să facă treabă, liniștit, își face treaba cum știe el mai bine. După meciul cu Bradu am avut o discuție. Imediat după meci, după ce a fluierat arbitru, am avut o discuție cu el. Băi, Paul, fără ăștia trei și am terminat și mergem treaba, nu retrogradă, nu e niciun fel de problemă. Nu se poate și așa. Dar mai aveați în condițiile lotului de atunci, era și foarte subțiat numeric, mai aveați deci nu retrogada nimeni. Deci clar, nu retrogada nimeni. Dar eu spun, nu, erau jucători. Nu jucători, deja adusesem jucători, deci, dar nu se poate. Păi nu, că drept dovadă după aceea un singur jucător. Din aia trei care am spus, un singur jucător a mai rămas. În vară i-a dat afară pe ceilalți. Da. Da, asta este. Îmi pare rău pentru că Roșiorul, tot să știți că vine lumea la meci. Sunt oameni de când eram eu jucători, care vin în continuare la meci și... E păcat că n-ai unde să te duci. Unde să te duci în Roșiori? Dacă n-ai, te duci la un meci. Am văzut și la noi, la copiilor. Deci stadionul, pe cuvântul meu, dacă nu sunt 200-300 de spectatori, unde să te duci în orașul ăla? Da, păi și dacă și e păcat unde? Să n-avem echipă. Dar cu asemenea jucători, cu asemenea mentalitate... Ce trebuie lui Roșiorului? Trebuie probabil mai mulți bani. Nu cred. Eu spun că au destui bani. Eu spun că sunt destui bani, sunt alte echipe, uite, vorbeam cu Gugu de la Târgu Jiu, care spunea, păi voi aveți bani, mă. Deci noi suntem în divizia B și nu avem bani în condițiile care le aveți voi. E greu să cred. Păi eu vă spun că e așa cum vă spun eu. Așa mare buget, păi, cât are? Câteva miliarde, cât să aibă? Câteva miliarde, dar așa cum sunt, uite, cu masa aia acolo, la stadion, un salariu destul de bunicel, că nu mai sunt salariile mici nici la Roșiori. Atunci trebuie altă conducere. Sau nu, altă neapă. Viziune. Nu, domnule, nu ăsta e conducere. Trebuie, v-am spus, trebuie, din punctul meu de vedere, trebuie investit în copii, să ai jucători peste 4-5 ani de zile. Ai tăi.
trebuie să meargă în continuare, niciun fel de problemă echipa, să ducă jucători. Dar eu vă spun, dacă se investește în copii și juniori, este imposibil ca în 4-5 ani de zile să nu ai jucătorii tăi, jucători localnici. Dar că noi lucrăm cu ei, facem, jucăm, ajungem la zonă, unde și la clasa 8-a, când fac pasul clasa, nu mai avem competiție. Nu e normal ca acei copii care sunt talentați, într-adevăr, să plece. Și atunci pleacă la București, la Constanța, la... Și juniorii pe care și-i permite o echipă ca Sporting Roșior nu sunt ăia cei mai buni. Da, corect. Sunt juniorii pe care nu-i lua nimeni. Da, așa este. Pentru că această regulă a băga juniori, sigur, e foarte bună. Și de la Liga 3, Liga 2, Liga 1 inclusiv. Dar ce te faci dacă nu ai soliditatea financiară de la turnul Mugurele să aduci juniori de calitate? Roșiorul nu are puterea să... Da, nu poți spune, și să mergi la divizia B, pentru că divizia B e altceva. Implică deci, enorm de mult. Traversezi țara de la din sud până în nord, da, să ajungi. Deci implică niște deci costuri, nevoie de niște costuri foarte mari. Dar domne, să faci o echipă la jumătatea la nivelul care este Liga 3, că Liga 3 este sunt 3-4 echipe bune și restul încă vreo 2-3 la jumătate, restul sunt de juniori, de copii, de... Dom'le, dacă se investește, cum ăștia, spuneți, voluntari, jucători... Echipa secundă, da. Echipa secundă, numai copii. Da, numai copii. Și mai sunt. Astra, numai copii. Chiar așa. Dom'le, la aia cum se poate? Cum se poate? Sunt cluburi mult mai mari. Păi sunt mai mari, dar să investești, să cu investești academii, acolo. Cu academii, cu... N-am spus să facem, să avem lot de 20 jucători, numai copii. Dom'le, dar 4-5 copii trebuie să iei din oraș. Adică jumătate echipa. 4-5 copii. Și eu vă spun și pe prin zona Roșiorului. Dacă te duci la Liga 4, eu vă spun că sunt 2-3 jucători care sunt mai buni decât ce avem noi acum. Pe cuvântul meu, nu are. Roșiorul nu se simte bine nici sezonul ăsta, sigur. A adunat ceva. Au început, au câștigat acum la Domnești. Au bine, câștigat, acolo au câștigat tot. La Domnești câștigă și Domneștiul, da, când joacă între ei, dar Șoavă nu mai e antrenor. Nu știu, am înțeles că n-a fost la meci acum, nu știu. A fost, sau... n-a fost nici, nu știu. Lucrurile nu sunt ușoare. Vă surprinde faptul că avem 3 echipe la Liga 3, între care una, probabil, una dintre principalele candidate, Turnul Măgurele, e o candidată serioasă la promovare și probabil că e și cea mai valoroasă echipă și cea mai solidă. Avem Alexandria, care totuși e un nume de respectat, chiar dacă nu se simte tocmai bine acum în clasament, și e și Roșioriu, care și ea e cunoscută în competiție. Nu avem niciun antrenor în Telorman. Sau, eu știu, poate pretențiile de la Turnul Măgurele... Nu vedeți ce se întâmplă la Liga 1? Păi deci să le iei pe Niculescu, care... Dom'le, a fost un jucător care a jucat la Dinamo. Să lei să-l pui două săptămâni să facă 13 antrenamente și să-l dai afară. Nu-i bătaie de joc. Dar cum arată contractele astea? Nu știu că eu nu acceptam chestia, măgăria asta. Da? Sunt Niculescu și ăla cred că poate să trăiască și fără fotbal de aici încolo mult timp. Și atunci te duci acolo să muncești și pentru bani, că e munca ta și stresul. Un antrenor să consumă la nivelul ăla. Da. Cum s-a băgat Niculescu la Dinamo acum? Cu lotul care este. În dezastru, cu lotul care este. În timpul campionatului, fără pregătire făcută de tine, fără să cunoști foarte bine. Cum poate fi redactat un contract în care să-ți permiți tu, conducere, să-l dai pe la afară? Adică ce poți invoca ca să-l dai disciplinar, să zicem, ca să nu-ți ceară la vreo 500.000 de euro să te falimentezi? Nu. Așa eu cred că Niculescu a mers la Dinamo nu cu sentimentul. Bineînțeles. Și deci s-a dus fără pretenții foarte mari, fără clauză de reziliere, fără aia. Cum de altfel facem și noi. Da, și vin alții și cer câte 2000 de euro pe aici în Telorman. Și noi ne ducem și mai primesc, da. Da. El s-a dus cu sufletul acolo, a vrut să facă treabă, vă dați seama că e viața lui acolo, a trăit cele mai mari performanțe. A fost golgheterul țării, a jucat național, a câștigat campionate, dar nu se poate să-ți bagi joc de un fost jucător al tău care, eu spun că a făcut, nu pot să spun, eu spun că sunt unul dintre jucătorii buni care i-a avut Dinamo în toată istoria lui. Da, un jucător cu nume. Da. Să-ți plece Dănciulescu de la echipă. Cum să-ți plece Dănciulescu care... Dănciulescu a făcut tot acolo. Da. El crease, atât cât era ceva de creat la Dinamo, crease structura lui Dinamo. Asta nu înseamnă că domnul Rednic nu e antrenor bun, că nu are experiență. Doamne ferește! Nu, doamne ferește. Cum a spus și dânsul astăzi la conferința de presă. Doamne, îmi pare rău de Claudiu, mi-a fost jucător, dar asta e viața de antrenor.
Sigur. Dar v-am spus, la noi, în țară, că afară nu se întâmplă așa. Păi nu, afară să se lasă niște contracte, îți asumi niște riscuri, dar nu poți să fii batjocorit, să fii dat afară după, da? După câteva întâmplări. Să mai pui și suflet să-ți mai crească și puțin tensiunea, deci, în timpul ăsta. La noi sunt 4-5 cluburi serioase care plătesc contracte și fac... Adică și respectă angajamentul. În rest, ce vă dați seama, suntem peste 5.000 de antrenori în țară și 200 de echipe. 200 de păi echipe. Vă dați seama, când ai prins contract, imediat semnezi. Păi da, uite că te duci cu inima și iar n-ai prins nimic. Păi asta, aici e marea prostie. Să vorbea acum tot așa că fac un sindicat al antrenorilor. Păi cine are interes să facă un sindicat al antrenorilor? Cine are interes să accepte un sindicat al antrenorilor? Cine? Vă dați seama că nu e... Da, suntem o țară care suntem uneori chiar pe harta neagră a jucătorilor din Europa. Nu mai spun, că vă iau vorba, nu mai spun că dacă ai avut două insuccese, imediat unii dorm pe lângă primării pe acolo. Știți? Sau pe lângă Casa Patronului. Deci, dacă vă spun că așa ceva, ce se întâmplă pe la Roșiori acum pe la primărie, își fac treabă pe la primărie să... Își facă drum. Dar nu se poate așa ceva. Serios? Nu se poate așa ceva să te autopropui. La Roșiori? Da. Lasă lumea, vei în șoavă. Da, este șoavă. Dom'le, fost internațional, jucător la Craiova, la Rapid, a jucat în străinătate. La Moscova, da. Lasă-l un an de zile. Oferă-i condiții și lasă-l un an de zile să-și facă treabă. A fost Cristi Negru. Este singurul antrenor care a rezistat 3 ani, dacă nu mă înșel, nu știu dacă a fost. Aproape 3 ani de zile, am spus, stăteam de vorbă la cafea cu el și vorbeam fiecare zi și de una și de alta. Și zic, băi, ești singurul antrenor care a rezistat. Nu știu cum ai făcut, ce ai făcut. Să știți că un antrenor liniștit, adică și-a văzut de treaba lui, nu a intrat în combinații, nu și-a făcut foarte mulți prieteni în Roșiori. Cred că niciunul. Deci, avea un grup al lui acolo care este. Nu socializa cu jucătorii, da. Și atunci chiar și eu mă uitam așa ciudat la el că se întâlnea cu ei în privat și nu-i saluta. Și bă, zic că ăsta e ciudat. Dar apoi... Dacă stai de vorbă cu ei și... Da, te ia în balon. Deci... Pentru că, iarăși, cu jucătorii e complicată treaba. Nu prea ai dus pe la școală, școala de fotbal a sărit-o și pe aia. Și apoi are impresia că dacă stai de vorbă cu ei și ne întrebi ce face și ce covriș mănâncă... Nu te mai înțelegi cu el. Și atunci, sigur, ne uitam la Cristi Negru, bă, ăsta, zic că pe vremea când transmitea meciul, un tip mai toxun așa, dar cred că asta era soluția. Da, deci el... Acum îmi dau seama că asta era singura soluție. Dacă dăm filmul înapoi și a rezistat, cu rezultate bunicele acolo. Onorabile. Onorabile. Cu victorii notabile. Cu bani puțin, cu... Da. S-a stricat un pic echipa în momentul când a plecat Floricel. Adevărul că Floricel... Era liderul dumneavoastră. Era liderul în... Deci, Roșiorean... Deci nu trebuia să pleci. Aici este conducător. Oferi condiții. De ce să pleci? Unde pleci? La Alexandria. Cât îți dau mai? Da? Nu trebuie să știi. E un contract confidențial care nu știe nimeni. Atât îți dau mai și eu. Și te pătrești și în jurul lui... Se coagulează ceva. Da. Bine, dar Floricel era, da. Și bun. Deci, și Floricel. Și au mai fost jucători buni. Bun de Liga 3-a, care puteai să... Așa, tot pleacă unul, vine altul. Aduci 5 jucători, pleacă 3. Vin 3, pleacă 4. Nu, niciodată nu o să ai echipă. Și atunci, rezultatele, v-am spus, nu e greu să apară. Bine, noroc cu faptul că acum mai greu de retrogradat pe la Liga 3-a și federația tot invită, probabil o să mai invite și anul ăsta la finalul sezonului echipe să se reînscrie. Cu atât mai mult. Cu atât mai mult că nu acum se retrogradă. Acum poți să construiești. Asta am spus și eu când ai stres. Dom'le, trebuie să deci nu vin, da? N-am ce să fac perioada de iarnă. Ce să faci? N-ai teren la dispoziție. Ați riscat și dumneavoastră atunci. Ați acceptat o situație grea. Ați fost un Niculescu atunci. Deci, crede-mă, nu... Ce să faci? Pe o alergare, ce să faci? Deci nu aveai poziție. Nu aveați bazine. Deci, ce să bazine? Da. Ce bazine? Deci, face. Deci, nu. Și din vară, aduceam jucători pe posturile... Deci, cunoșteam și eu lotul, da? Vedeam ce este. Nu retrograde nimeni, nu aveam presiune. Cu asta le-am și să spun la jucători. Băi, nu avem nicio presiune. Jucăm, da? Dar jucăm. Da, nu, eu vreau să spun ceva. Eu am fost mulțumit de cele trei meciuri care am jucat. Sincer, am avut 4 meciuri oficiale, da? Dar v-am spus, unul nu-l pun și am avut 7 meciuri amicale, în care am pierdut un singur meci la Progresul Sparta București, aia erau pe primul loc în seria bucureșteană, un singur meci cu 1-0. În rest am câștigat și am făcut egal.
celelalte 6 meciuri am câștigat și cu echipe bune. Am jucat la Craiova, am jucat la Bradu, am jucat, deci cu echipe bune. Da, complicată situația. Când vedeți un nou antrenor la Liga 3 din Telorman, că asta am tot întreb și eu. Sau avem tehnicien? Bine, excluzându-vă acum cu dumneavoastră. Vreți să vă spun ceva? Încercăm să zicem, mai sunt. Acum, nu știu, licența, mai sunt antrenori. Mai trebuie și altceva pe lângă licența. Este că... Botea care... Pe care îl știm cu toții, știm da. Cu toți. Este Mircea Cristescu. Și este, pe el știm? Baba Dag, care ar mai fi... Da, e pe la Călăraș, din câte... Da, bine, nu vine vreau să spun din... Da, nu o să stea 100 de ani acolo, stai... Nu, dar poate că Liga 3 are problema e, nu, poate merge la Liga 2. Problema e dacă aici și doresc să... Dar asta spun, după ce ai vină lucrat la Liga 1, e greu la... Deci, crede-mă că de când am plecat, n-am mai fost la niciun meci la Roșiori. Am fost, vin la Alexandria, mă duc la turnul, tot meciul sunt. Mă duc la Plosca, mă duc la Peretu și văd meciuri, pentru că n-am ce face acasă, ce să fac. Da, dar m-am liniștit, stau liniștit, sunt cu copiii mei. Am... Atât de mult consumă, vorbind de totuși o perioadă scurtă, ultima asta care v-a enervat foarte tare și vorbind de atât de mult v-a consumat de... Vă dau cuvântul meu de onoare. Vă dau cuvântul meu de onoare. În astea 3 luni și ceva cât am stat la Roșiori, am ajuns să se iau medicamente ca să pot să dorm. Vă dau cuvântul meu de onoare. Deci în fiecare zi, nu pleca ăla acasă, aolo, a plecat, sună-l, nu-ți mai răspundea. Jucătorii veneau la probă, a doua zi plecau. A venit unul, nu mai știu cum îl cheamă din Craiova, a venit și ăsta e stadionul? Da, nu. Am plecat. Deci pe cuvântul meu de onoare, nu mai știu, de la Tulcea venea din Craiova, dar a jucat pe la Tulcea sau a plecat de la Tulcea. Ne-a luat și 2 milioane de transport, drum. De drum. Da. Deci o mie și o mie de probleme. Și atunci e foarte greu. Ce îți trebuie mie? Bătaie de cap și... Da, bun. Hai să terminăm cu experimentul Sporting Roșior de Vede. O echipă care poate, odată și odată, o să fie... Eu sunt convins că... Mai fericită. Vreți să vă spun ceva? Este marele avantaj la Roșior este că domnul primar este aproape de echipă, da? Și înțelegător. Cunoaște fenomenul. Paul Mara, v-am spus, este un om corect și... ușor, ușor se va pune și el pe picioare, că nu le știe pe toate și nu e nimeni care să le cunoască pe toate. Da? Și o să vedeți că ușor, ușor, la Roșior se va face treabă, dar va trebui să umble puțin la lot și cine va veni antrenor, nu știu cine va veni, sau nu știu, am înțeles că n-ar fi fost și Șoavă la meci acum. Poate, nu știu, au avut probleme personale. Da, să-i se dea, domne, continuitate. Un an, jumătate, 2 ani de zile și atunci rezultatele vor veni. Adică de cât timp e nevoie minim ca să poți să construiești ceva, să simți pulsul, să ai o viziune? Depinde când preiei echipa. Dacă o preiei iarna, vă dați seama că e mult mai greu. Jumătatea aia de an, aia nu se pune la construcție. Deci e foarte greu, pentru că nu ai terenul la dispoziție, nu poți să lucrezi omogenizare, nu poți să lucrezi relații de joc. Nu-i cunoști, n-ai cum, mai ales când vin foarte mulți jucători noi. Deci mie mi-au rămas 8 jucători. Când am preluat echipa în ianuarie, au rămas 8 jucători, mari și las, cu 2 portari. Da? Și atunci trebuia să aduci. Și ce să aduci? Ce să găsea? Ce s-a nimerit? Jucători din juniori, 4-5 juniori și ce s-a putut aduce? Ați urmărit juniorii de la Roșiori, i-ați văzut, dar juniorii de pe la Alexandria, ăștia care să respecte regula asta, under, cei de la turnul, cum vi se par ei, juniorii? Că și ăsta e un cui alu pepele al multor echipe. Păi, juniorii de la turnul sunt jucători buni. Adică, eu zic că fac față cu brio, sunt și mulți și valorii au fost aduși de la centre de juniori. La Alexandria nu mai știu cine joacă acum, cine este... în teren junior. Mișcare un fundaj drept, nu știu. Cam așa. Că Telorman poate să-și construiască propriul junior și ce trebuie să facem ca să avem astfel de... Pentru că, da, într-adevăr, așa e, să-i creăm. Da, la Alexandria se mișcă. Se mișcă. Colaborarea cu CSS. Da, cu CSS-ul și astea au început să se miște. Au și cele două terenuri care... Au o bază mai bună. Da, o bază mai bună. Selecția mai mare e capitala da, județului. Am înțeles că au și un buget... rezervat echipelor de juniori. Da, au echipă secundă, da. Au un sistem mai bun. Da.
Au un sistem. Este altceva. Adică sunt antrenori care lucrează la două grupe maxim. Sunt și antrenori tineri, cum este Cristi Pârjolea, care pentru mine face foarte bună treabă. E un băiat extraordinar, l-am avut jucătorul, îl cunosc foarte bine și îmi place de el. Antrenor cu experiență, domnul Gudan, Albeanu. Sunt antrenorii care... Asta fac. Se ocupă de copii și juniori, da. Aici, la Young, la fel, nu știu... Iarăși, dar încă n-au crescut lucrează. Aici. Da, e normal să abia au început de câțiva ani. Da. Și aici, poate, cine știe, peste 3, 4, 5 ani... Eu spun că asta Alexandria va furniza și pentru Roșior și pentru Turnul. Eu spun că asta e soluția. Eu spun la grupele, la 2004, la Roșior, și la Sporting și la mine, la Atletico, sunt 7-8 jucători care, dacă este să are grijă de ei, eu spun că sunt jucători nu neapărat de Liga 3-a. Bineînțeles, să treacă niște etape și niște ani peste ei. Dar, am spus, nu avem soluție. Poate, eu știu, într-un an, doi, să facă și la noi republicani, să oferim acestor copii o competiție. Pentru că, pur și simplu, muncim pentru alții. Dați, Neciu, La Național, da? A făcut pasul. În clasa 8 a trebuit să pleci. Jucători la Arcea, sunt o grămadă. Mocofan, la Dinamo, noua generație. Sunt foarte mulți jucători. Sportim, Dușmanul. Deci jucători foarte buni. Dușmanul a prins lotul național, m-a sunat antrenorul. I-a zis, dom'le, a crescut extraordinar de mult, îl joacă și la grupa lui de vârstă și la grupa mai mare, face față extraordinar. Un copil amărât de la Brebina l-am găsit, a venit Cioacă cu el, că e profesor la Scrivaște, a venit cu el. Adi Cioacă de la Universitatea Alexandra. Da, a venit cu el și zice, băi, ia uite mă, deci un copil extraordinar. Copii sunt, numai că, v-am spus, trebuie să le oferim condiții și să nu le cerem imediat, că n-ai cum să ceri rezultate la un copil de 14 ani, 15 ani. Competiția internă a Ligii a 4-a vă mai suscită? Da, atenția? merg. Am mers la Plosca, unde am mers la Peretu. Peretu a început mai slab, dar văd că acum au 3 victorii. Am și 3 jucători la Peretu. La Plosca mai am tot 3, dacă nu mă înșel. 3 sau 4 sunt la Plosca. Merg, îi urmăresc, competiția zic eu că a mai slăbit un pic, nu mai așa. Nu mai nici miza aia. Da, m-am uitat, am fost la meci Buzescu când au jucat la Peretu. Deci, nu, nicio diferență între unii și ceilalți. Nu știu, greu vom mai avea o echipă care să facă pasul la Liga 3. Adică, bine, depinde și de noroc atunci la baraj, că poți să dai de o echipă mai slăbuță sau... Păi, nu știu, e dar cam greu. Foarte greu să facă pasul. Adică chiar dacă ar promova, e foarte greu să... Deci trebuie să schimbi întreaga filosofie de... Normal. De pregătire. Deci, vedeți, la Videle s-a stricat. Zimnici au întrecut, au făcut o figură frumoasă, acum văd că iarăși. Da. Să vedem la Brânceni. Văd că și-a strâns. Bine, acum noi vorbim de echipe care practică un fotbal corect și frumos la nivel de județ. Cred că Brânceni vor câștiga campionatul anul ăsta. Da, de câștigat ca de câștigat, dar... Și la baraj. Deci au luat, au 4-5 jucători, foști jucători la Saele, care am avut și eu. Mai este Bucă, am înțeles... Presupun că în iarnă acum o să mai aducă, dacă vor, 2-3 jucători. L-am ajutat și eu pe Botea. Un telefon, cum se face? Da. Sunt convins că va face echipă, pentru că Botea e un tip ambițios și se face plăcut la echipă, un antrenor serios. Și cred că poate să facă o echipă care să se bată la promovare pentru la... Poate o localitate rurală din Teror să susțină echipa la Liga 3 sau face vreo combinație după aceea un oraș și așa s-a întâmplat la Saele. Zvonuri erau atunci când era și bine, am înțeles că și la Saele, am înțeles că primăria nu ajută cu nimic.
Deci sunt bani privați, da. Da, la turnul, da. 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 Să găsești cineva, cu... pentru că în Alexandria sunt oameni cu bani. Nu doar în Alexandria. Deci județul, sigur, el e sărac, așa, nu e foarte turistic. Telorman. Este sărac, dar... Dar nu atât de sărac. Sunt oameni bogați. Foarte sunt, sunt exact. Oameni puțin, dar foarte bogați. Oameni puțin, dar sunt, sunt mulți oameni bogați în Telorman. Și păi cu uitați-vă pe, pe străzi. Da, la mașini, la... sunt și pieton acum și mă tot uit cu foarte mare atenție. Da, sunt mulți oameni bogați. Unii dintre ei cunoaște și dumneavoastră, însă parcă malaxul ăsta al fotbalului i-a descurajat sau îi descurajează. Da, pentru că, și... vedeți, când intri în fotbal, deja ochii sunt ațitiți pe tine și... Și nu doar ochii, și diferite interese da. Ale diferiților profitori de ocazie, ale diferiților specialiști care apar peste noapte și vin să te educe, să te orienteze, da. Să te... Depinde, depinde foarte mult ce, ce oameni ai pe lângă. În momentul când investești într-o echipă, îți trebuie oameni de încredere, oameni pricepuți. Păi și pricepuți și de încredere, dacă tu n-ai mai fost în fotbal, de unde îi găsești așa? Păi, le citești altfel n-ai cum. Altfel n-ai cum. Pentru el, pentru un sponsor, pentru un patron, o ia ca o și o... un business, business cu regulile specifice. Bineînțeles că la început nu poți să câștigi, dar în timp, dacă lucrezi bine și îți alegi oamenii care trebuie și sunt profesioniști, e posibil să câștigi. Turul Măgurele, Bascov, Horezu sau Brașov? Pe Brașov i-am văzut un meci. Au jucat acasă, nu știu, au pierdut acasă cu Craiova sau mi se pare. Nu cred că... Eu cred că ușor, ușor bătaia se va da între Turnu Măgurele, care din punctul meu de vedere au tot ce le trebuie, stabilitate, condiții foarte bune, un antrenor bun, o conducere foarte bună. Cred că au prima șansă, dar nu trebuie neglijat Craiova, care dacă vine Pușca și conducător, este un conducător greu și atunci trebuie să aibă un parcurs foarte bun turnul. Deci vor veni din spate cu siguranță. Turnul sau Craiova? Aceasta se pare că e dilema ascunsă din punctul meu de vedere. Gheorghe, în seria 3-a, mi-aș dori turnul din tot sufletul, mai ales că am antrenat în două rânduri acolo și la turnul și Saele. Am avut și un mic aport acolo la promovare. Mă bucur că sunt 4-5 jucători care au rămas în continuare și văd că sunt titulari. Acum Mărioara a marcat, Sălceanu a marcat, ăsta Masaru este un jucător, l-am văzut la meciul cu Rapid, extraordinar. Are niște parametri ca și jucător de divizia ușor de tot. Ușor de tot. Să dea Dumnezeu să promoveze, să facă pasul la Liga a doua și cred eu că mai are timp un an să-l vadă cineva să facă pasul la Liga 3, la Liga 1, pentru că e păcat. E păcat pentru că trec ani, domnule Alexandru Gheorghe, a trecut și emisiunea. A trecut și emisiunea, da. A trecut repede, a trecut foarte repede. Că trebuie să mai veniți. M-ai provocat. Nu în mod deosebit, puteam și mai mult. Doamnelor, domnilor, am vorbit despre fotbal. Alexandru Gheorghe, după o pauză îndelugată, din nou la televizor, la Sportul Special. Bogdan Cotruță vă mulțumește pentru atenție. La revedere pe săptămâna viitoare.